Salutare, hai stai jos. Astăzi o să vă prezint mașina mea, dar nu e aici că e la reparat, dar o să vă arăt cheile de la mașina mea. Haide, eu să arătăm. Haide să arătăm. Deci, uitați, astea sunt cheile, cu câinele meu și pisica mea. Pe câinele meu o cheamă Lucky, nu i-am găsit alt nume, și pe pisica mea o cheamă Lassie, da, Lassie. Aproape numele Jessie. Lassie. Ia, pentru că așa de asta. Bine, acum trebuie să mergem la reparat după ea. Hai să mergem. Hai, Ana. Hai. Stai! Ia! Da, doar să zicem 1, 3, 2, 1 și trebuie mașina să apară. Nu apare așa. Vrei să vezi cum apare omul? Nu. Da. Stai, mă. Bine, hai să mergem după mașină. Hai. Vedem acolo și hai pe e o zi însoroasă. E o zi foarte călduroasă. Un pic friguroasă. Să zic eu așa. Au. Eu mă duc fără Ioana. Ea are 9 ani, eu tot 9 ani. Văd dacă nu mai vine fata asta. Mă duc după ea. Hai odată! Hai că trebuie să mergem după mașină. Trebuie să mergem după mașină. Hai. Vine pe jos. Pe jos, pe ce? Că n-avem pe ce. Mașina aia eu. Nu tu. Ia. Zice că amândoi avem mașină. Da, dar trebuie să merg după reparat. Eu am mașina mea, tu ai mașina. Eu am un Ferrari A5. A5? Da. Tu? BMW? Oh, ce număr? 92. 92, ăla e foarte încet, să zic așa. 35 de kilometri. 35 de metri? Nu, tu, 35 de viteză? Nu, aici e mașina. Hai să văd dacă ne dă mașina. Bună ziua! Bună ziua! Trebuie să pun pomot. Mașina s-a reparat. S-a reparat mașina? Da, s-a reparat. Nu, dați-mi. Hai. Nu. Eu zic mașina mea și la mașina. Încolo. Am venit acasă. Dă-mi pe cheie. Nu, căpsutanele. Așa. Și acum trebuie cheile la mine, cheile la Ioanăs. Am zis că cheile tale sunt la cine? Nu mă aude. Așa. Cheile lui Ioana, cheile mele. Știți cum arată o Ferrari A5? A5 am zis, da. A5 și un BMW 53 sau cât a zis. Dar știți cum arată BMW-ul și Ferrari-ul? E roșu ca pantofii mei
șlapi, adică. Am filmat 5 minute și 10 secunde. Da, știi, nu secunde, că merge 5, 4, 3, 2, merge 16, 17, 18, 19, tot așa merge. Le fecișca! Ai! Nu mai trebuie să mă mai joc așa cum... Aici m-am lovit băga mea și mai nu merg în chile. Le fecișca! Eu nu am Mercedes, am Ferrari. Da, este o muzică cu Mercedes. Mercedes-Benz, șac, semafoare portocale, mă trăiesc așa. Mercedes-Benz, șac, semafoare portocale, mă trăiesc așa, tot noaptea până seara! Stați un minut să scriu aici. Ce greu, ui. Ia, ce e ăla? Ioana, arată și la mine ce e ăla. Mercedes-Benz, 6 semafoare portocale.